Salutare băieți și fete, bine ați venit la o nouă zi de miercuri superbă, care chiar ține cu noi de data asta. Și așa cum v-am promis data trecută, o să facem astăzi prezentarea motocicletei mele actuale, și anume Triumph Speed Triple 1050. Adică băiatul ăsta. Ca să începem cu părțile pozitive, în primul rând este o motocicletă cu un cuplu extraordinar de mare datorită celor 3 cilindri dispuși în linie și capacitate de 1 litru. Ai cuplu efectiv pe toată plaja Turației. Așa că este mai mult decât ideal pentru oraș, pentru că nu trebuie să tot schimbi vitezele ca să poți să fii în cuplu și să simți că trage. Are un consum decent pentru o motocicletă de 1 litru, adică undeva la 8,5 în oraș. Eu zice că nu e rău, ținând cont că am avut și super sporturi care consumau de... nu avea sens, adică cel puțin 10% în oraș. Bine, la stilul meu de mers, bineînțeles, care nu este extraordinar de agresiv, dar nici cel mai cu minte. Modelul pe care eu l-am ales, nu datorită, nu știu, fanteziilor, ci datorită bugetului, este Speed Triple-ul din 2011, care, ca dotare mai specială, să spunem așa, față de o motocicletă normală, este că are ABS. Spun asta că este specială pentru că, în general, motocicletele din 2011 nu prea aveau ABS. Are suspensii reglabile, atât față cât și spate, ceea ce îți oferă puțin de personalizare, de o mică posibilitate de a-ți personaliza motocicleta după greutatea și placul tău și stilul de mers, ceea ce o face să fie undeva în categoria de nu hyper naked, pentru că hyper naked-urile sunt motocicletele mult mai agresive și mult mai puternice decât asta, cum ar fi Super Duke sau Ducati Street Fighter sau Yamaha MT-10, Aprilia Tono, dacă nu mă înșel, dar putem să-i spunem un super naked. Merge. Nu e chiar naked, dar un super naked merge. E acolo. Na, hai. În afară de asta, am luat-o din Germania, de la o bătrânică. Bine, un bătrânel de 40 de ani, care a fost primul proprietar, Doamne ajută, măcar atât, da? Și a avut destul de mare grijă de ea, nu pot să mă plâng. A pus ceva accesorii interesante pe ea, acum oglinzile astea Rizoma, care, în ciuda aparențelor, chiar îți oferă o vizibilitate decentă. Are ceva manete customizabile, care nu sunt China, nu știu exact acum ce firmă sunt. Butoiașul ăsta de lichid de frână. Și, cum am zis, cea mai scumpă dintre toate, care m-a și făcut să cumpăr motocicleta, este kitul de evacuare de la Aero, fără de care nicio motocicletă nu prea are farmec. Adică dacă n-auzi puțin motorul, parcă nu-i distractiv. Iar acum, din păcate, am silencer-urile băgate în ele, pentru că nu vreau să-mi iau amendă, pentru că se anunță niște zile interesante cu controale reale la noi în oraș. Nu că ar rula prea tare fără ele, dar na, nici să nu forțăm nota. Da, încă un lucru interesant de spus, pentru că și pentru mine este prima oară când am, sau chiar și când conduc o motocicletă englezească, este faptul că îți arată range-ul, un lucru extraordinar de fain. Pentru oricine este motociclist, cred că știe la ce mă refer. E fain să știi câți kilometri mai poți face. Iar calitatea
nu știu, materialelor folosite la motocicleta asta este foarte faină, adică sunt niște materiale foarte bune, plastice, mi se par de calitate. Am văzut la unele motociclete mai noi, chiar, nu știu, par casante, par, nu știu, de unică folosință mi se par toate. Dar Triumphul văd că, na, pe mine m-a surprins în mod foarte plăcut. Lucrul care îmi place mult la el este designul lui. Știu că nu toată lumea va fi de acord cu mine, dar inclusiv ochii ăștia de libelulă, bascula, monobraț, nu știu, o fac să fie foarte, foarte interesantă pentru mine. Din nou, na, frumusețea este subiectivă, așa că fiecare e cu părerea lui. Nu vă certați pe gusturi, n-are sens. Iar acum singura parte negativă din punctul meu de vedere este faptul că este naked. Da. Tot pe naked am și început când mi-am luat permisul, dar asta nu înseamnă că îmi place în mod special mie naked-ul, pentru că nu-mi place. Adică este foarte fain în oraș și hai să zicem chiar și pe lângă oraș, dar odată ce ieși la o autostradă sau la un drum național și, nu știu, să zicem face depășire, ajung la un 150 la oră, acolo deja lucrurile nu mai sunt distractive și spre deosebire de o vitezană sau un sport touring, naked-ul e shit. Este fix shit. Pentru că te bate vântul de nu știi de unde să te aduni. Da. Așa că dacă puteți treceți peste asta, eu vă recomand cu mare drag Triumphul. Este o motocicletă pe care mi-am dorit-o cumva să o trec în agenda și până la urmă am reușit. Așa că good luck. Bun, astea fiind spuse, v-am povestit destul despre actualul meu motor. Sper că vă place. Nu știu exact de ce sau de ce să nu vă placă, dar oricum cu altceva nu avem cu ce să filmăm, așa că ne bucurăm de asta momentan și vedem ce va fi următorul. Până acum am reușit să-mi fac cumva damblaua cu tot felul de motociclete, printre care și Hayabusa, Yamaha R1 și modelul din 2007 și modelul din 2010 și acum și Triumphul acesta, care cumva l-am luat așa din pură curiozitate, să zic așa, și până acum îmi place. Deci sper să facem cât mai multe videouri și să ne țină cât mai mult, să ne bucurăm de drumuri faine, de companie bună, nu-i așa? Și să ne vedem cu bine miercurea viitoare într-un nou vlog în care, sincer vă spun că nu știu încă despre ce va fi, dar sunt convins că vă va lovi inspirația cât de curând și vom avea ce să filmăm. Oricum, măcar mă bucur că avem 360 să mai luăm niște cadre mai altfel, ca să nu fie plictisitor. Să-mi spuneți dacă vreți altfel de cadre și muzică în vlog, nu știu. Veniți cu propuneri. Sunt deschis la propuneri. Gata, știu. Dacă ajunge, ar trebui să-mi ajungă o cască nouă și mănușile astea ce mi-au ajuns. Așa că pot să vă fac un mic review despre echipamentul pe care l-am actual și să vedem dacă vă place. Asta v-am lăsat, dragilor. Ne vedem săptămâna viitoare. Aveți grijă de voi și sper să aveți vreme bună acolo unde sunteți. Pa, pa!